Gura își deschide culoarea minte și în chip legiuit și își stăpânește limba. Strâmte sunt încăperile caselor ei și grâne nemuncite n-a mâncat. Copiii pe care i-a crescut au fericit-o, iar soțul ei a luat-o zicând: multe fiice s-au dovedit harnice, multe au câștigat bogăție, multe au aflat slavă, dar tu le-ai întrecut și le-ai covârșit pe toate. Înșelător este farmecul și deșartă este frumusețea femeilor, dar nu sunt așa întru tine. Că binecuvântată este femeia înțeleaptă. Înțelepciune. Din înțelepciunea lui sora mulcifire. Să luăm aminte. Sufletele dreptilor sunt în mâna lui Dumnezeu și chinul nu se va atinge de ele. În ochii celor fără de minte, drepții sunt morți cu desăvârșire și ieșirea lor din lume îi se pare mare nenorocire și plecarea lor dintre noi un prăpăd, dar ei sunt în pace. Chiar dacă în fața oamenilor ei au îndurat suferințe, nădejdea lor este plină de nemurire. Și fiind pedepsiți cu puțin, mare răsplată vor primi, că Dumnezeu i-a pus la încercare și a găsit vrednici de el. Ca pe aur întopitoare, așa i-a lămurit, și ca pe o jertfă de ardere întreagă i-a primit. Strălucii vor în ziua răsplătirii și ca niște scântei care se lasă pe miriște vor fi. Judeca vor neamurile și stăpânii vor fi peste popoare și Domnul va împărți într-o ei în veci. Ei vor înțelege adevărul ca unii care și-au pus încrederea în Domnul. Cei credincioși vor rămâne cu El în iubire, că harul și îndurarea sunt partea aleșilor Lui. Înțelepciune. Să rămânem. Cel drept chiar când apucă să moară mai devreme, dă de odihnă. Bătrânițele cinstite sunt cele aduse de o viață lungă, nici nu le măsor după numărul anilor. Înțelepciunea este la om adevărata părântețe și vârsta bătrâneților înseamnă o viață neîntinată. Plăcut Fiul lui Dumnezeu, Domnul l-a iubit și fiindcă trăia între păcătoși, l-a mutat de pe pământ. A fost răpit ca răutatea să nu-i schimbe mintea, înșelăciunea să nu-i amăgească sufletul. Vraja viciului impune că cele bune și amețeala pofte schimbă gândul cel fără de răutate. Ajungând curând la desăvârșire, dreptul a apucat ani îndelungați. Sufletul lui era plăcut lui Dumnezeu. Pentru aceasta Domnul s-a grăbit să-l scoată din mijlocul răutății. Neamurile văd, dar nu pricep nimic și nu-și bat capul cu așa ceva, că adică harul lui Dumnezeu și mila lui sunt cu aleșii săi și că poartă grijă de sfinții săi. Să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! Stăpânitorule, Dumnezeul părinților noștri, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește! Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Pentru prea fericitul Părintele nostru, Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru preasfințitul Părinte Varlam Ploieșteanul, Episcop Vicar Patriarcal, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, Doamne,